Italia au votat în unanimitate închisoare pe viață pentru femicid, adică pentru crima comisă din ură față de femei, pentru că e femeie, pentru că a îndrăznit să fie liberă, să aibă personalitate, opinii sau să plece. În 2024 în Italia au fost ucise 113 femei, 61 dintre ele de către parteneri sau foști parteneri. Știți ce a făcut statul? O zis stop. O zis că nu mai tratează astea ca drame de familie sau omoruri ca oricare altele. O zis că nu mai lasă agresorii să iasă din pușcărie după 5 ani și o scrisoare de regret sau pula mea. A zis că dacă ai ucis o femeie pentru că ai vrut să o controlezi, să tacă, să nu plece, să n-aibă voie să respire, faci pușcărie pe viață. Italia, fraților. România, când? Când ieșim din cultura, las că o făcut ea ceva. Când încetăm cu o provocat, domnule. Când nu mai vedem judecători care dau cu suspendare pentru bătăi și viol. Când vom avea o lege care spune clar, femicidul există, e real și e o crimă cu pedeapsă maximă. Până atunci, continuăm cu ordine de protecție rupte în două și femei omorâte în tăcere. Cu parlamentari și popi care confundă educația cu propaganda de gen și cred că femeia ar trebui să stea la locul ei. România când?